Majoritatea florilor de săpun arată prost. Nu pentru că oamenii nu știu să le combine, ci pentru că aleg din start flori ieftine, lucioase și neuniforme. Nu uita să dai un follow dacă vrei să nu faci aceleași greșeli și să înveți ce contează cu adevărat ca aranjamentele tale să arate premium. Prima greșeală. Petalele groase și lucioase. Dacă floarea apare din plastic, gata, s-a dus tot efectul. Modelele premium au petale fine, clare, cu acel efect criogenat subtil care dă eleganță. A doua greșeală. Diferența de nuanță. Florile bune au aceeași nuanță, aceeași mărime, aceeași textură. Pune-mi în comentarii ce culori vrei să vezi într-un aranjament premium cu flori de săpun. Poate le testez în următorul video. A treia greșeală. Alegerea după cantitate, nu după calitate. Mulți au flori ieftine pentru că sunt mai multe în set. Total greșit. O floare premium face cât 3 flori slabe. Ai contactul meu în bio dacă vrei flori de săpun premium pentru aranjamentul tău.